De exemplu, s-a discutat domnul Chiriță la conferința de presă a PSD despre acele concursuri la nivelul inspectoratului școlar. Și s-a făcut o critică a comisiilor. La proba orală s-a arătat că cei mai inteligenți ar fi directorii de la PNL care au câștigat concursurile. Și s-a invocat de ce nu există acea componentă legală, comisii de specialitate apolitice, pentru a stabili cel mai bun candidat, cel mai performant. Da, vă dați seama, inspectoratul școlar, nu știu, nu am niște date concrete referitor la ce spuneți dumneavoastră, iar dacă s-a întâmplat să fie o neregulă, trebuie rezolvată de cei în domeniu. Dacă o situație scrisă la organele de drept, nu sunt abilitat, vă dați seama, să pot să vă... Chiar nu știu. V-am întrebat și despre schimbarea domnului prefect, a prefecților, ce soluții are PNL-ul. La deconcentrate, vedeți schimbări în această coaliție, acest USL 2.0? Sunt multe întrebări. Deocamdată nu s-a semnat niciun protocol referitor la schimbarea prefecților, subprefecților. La momentul ăsta, prefectul este reprezentantul guvernului în teritoriu. Noi avem prefect desemnat de județ, domnul Barbu, care nu avem niciun motiv să-l schimbăm. Adică, deocamdată nu putem să stăm de vorbă decât după semnarea protocolului clar între cele două partide. Data trecută, colegul Bălașe a făcut o întrebare. Cum apreciați aceste invective lansate la conferințe de presă în spațiu public, aprecieri nepricepuți, incapabili, incompetenți, manou impostori și au ei locul într-o conferință de presă vis-a-vis de parteneri? Eu cred că este cazul să trecem peste aceste răutăți. Mai mult decât atât, s-a ajuns, cel puțin la noi, la Călăraș, și urmărind conferințele de presă, s-a ajuns la niște, nu știu, la niște cuvinte așa care nu prea și-au locul. Nu pot să-mi imaginez că un oarecare domn, nu are importanță în numele, poate să... Nu știu, acuzăm fără să avem un fond. Că senatorul nu știu care face, că prefectul nu știu care face. Dom'le, trebuie să ai un fond când faci niște acuze. Una. Și nu cred că în declarațiile de presă, dacă ai o chestie, fă-o scrisă frumos, du-o unde trebuie și nu doar așa ca să subminăm, nu știu, niște poziții, niște oameni, Deci chiar nu mai înțeleg chestia asta. Mai ales că îmi spuneți dumneavoastră că s-au întâmplat și la ultima conferință de presă, asta chiar nu mai înțeleg. Încercăm să ieșim mână în mână să facem ceva pentru comunitățile astea sau încercăm să ne denigrăm, să vedem care e mai puternic, care e mai tare, care e mai bun de gură. Adică, eu zic că și lucrurile astea trebuie să aibă niște limite. Într-adevăr, declarații politice sunt corecte. Argumente pe diferite, eu știu, proiecte, pe diferite hotărâri, pe, eu știu, comunicarea care o are prefectul cu Consiliul Județean. Dar cu argumente politice. Nu venim acum doar să ne certăm, să ne facem în toate felurile în conferințe de presă. Dacă mai aveți întrebări, noi nu putem decât să vă mulțumim. Vă mulțumim pentru